parte de un prânz foarte interesant, luat aici în cadrul culturii. Ghidul ne-a spus să mâncăm înăuntru, pentru că mâncarea noastră este în pericol de a fi furată de către aceste păsări pe care le-ați văzut. Dar eu, când am auzit așa ceva, am decis să rămân afară și să testez în practică teoria. Într-adevăr, mi-a dat târcoale pasărea, dar nu a reușit să-mi fure mâncarea. Că totuși nu mă face o pasăre pe mine, nu? Însă experiența a fost foarte interesantă. Să stai... Auziți hipopotamul în spate, da? Așa, deci cum ziceam, a fost foarte interesant să stai cu ele pe mâncare, cu ochii pe cer, să îmbuci câte ceva rapid și să fii atent să nu-ți fure pasărea mâncarea.